もうね、本当に何かに沿ってやってんじゃないんですよね。どういう映画にこの映画はなるのかね、それはわからないんですよ。バカバカしい話だけど。Teoretic, ăsta ar fi programul de 12 ore, de la 10 la 10. Însă o să vedem cum se mișcă. Nu știu dacă o să reușesc să lucrez până la 10 seara. Ideea videoului de azi, inițial, era să urmez rutina creativă a lui Hayao Miyazaki și să văd cam cum funcționează. Și am început, într-o zi de joi foarte ploioasă, mi-am propus să lucrez la portofoliul meu pentru ilustrație, pe care vreau să-l trimit la diferite companii. Și am început să lucrez, am făcut unul din proiecte, l-am terminat. După aia mi-am dat seama, chiar îmi propusesem să lucrez cele 12 ore pe care le lucrează el, mai ales că sunt momente în care lucrez 12 ore, adică nu e ca și cum e străin conceptul ăsta de mine. Life happened, m-am dus la Lidl să fac cumpărături, m-a plouat, eram vai de capul meu și era frig și m-am întors și am zis nu, eu nu o să lucrez până la 10 noaptea și mi-am făcut o ciorbă. Asta e. Și în momentul ăla am realizat și că nu mai sunt în punctul ăla în care să-mi doresc să stau zilele astea așa ore în șir să lucrez și nici nu mai aveam energie creativă în mine. Nu mai puteam să gândesc nimic productiv sau nimic care să mă ajute și am zis ok, pot să mă chinui următoarele 4 ore să încerc să scot ceva și cel mai probabil să nu scot nimic și doar să mă frustrez și să pierd timp și să nu fac nici de mâncare și. Sau pot să accept că videoul ăsta pe care eu voiam să-l fac nu o să se întâmple în formatul ăsta și o să trebuiască să regândesc un pic structura lui, căci nu m-am angajat față de nimeni să fac un anume video, mi-a venit mie ideea asta și așa cum zice și el, nu trebuie să te atașezi de ideile tale. So, așa avem videoul de azi în care vorbesc despre lucruri pe care le-am învățat din rutina lui creativă. Primul lucru, cel mai important, este fix chestia asta de a nu te bloca în idei și de a merge mai departe, a continua. Asta e valabil și la creative block, care se întâmplă la toți creativii, adică nu trebuie să fii artist. Și la scriitori se întâmplă, e o chestie care vine câteodată, că e din prea multă oboseală, că e din, nu știu, lipsă de idei, dar se întâmplă. Și el cumva nu e de acord cu partea asta de creative blogs și propune fix opusul, să nu te gândești prea mult, să desenezi, să umpli hârtii cu random desene sau cu random scrieri, inevitabil ceva va ieși. Așa că da, asta este o primă chestie pe care o iau și vreau să o implementez în continuare. Cred că pe de-o parte am făcut asta de-a lungul timpului, deși recunosc că am momente în care creez o ilustrație și încep să devin cumva obsedată de un detaliu mic pe care oricum nu-l observă nimeni și în loc să mă opresc, stau și obsedez asupra lui și de multe ori problema nu e la detaliul ăla, ci problema e fix la tot desenul, că de fapt nu-mi place desenul în sine. El lucrează foarte multe ore și obișnuiam și eu să lucrez foarte multe ore și să n-am niciun fel de limită între viața personală și munca și mai ales când lucrezi de acasă, este foarte, foarte ușor să cazi în capcana asta de viața de acasă și viața de muncă se interconectează și nu prea mai există o linie clară. Am decis că nu o să iau asta cu mine. Din rutina lui iau partea asta în care eu refuz să lucrez aceste multe ore. Știu că uneori se întâmplă, inevitabil, da, însă în mod activ încerc să ajung din ce în ce mai puțin în punctul ăla.
Nu cred în cultura asta de hustle și de grinduit și să alergăm după chestii. Nu. Mi se pare că singurul lucru pe care îl obții în această cursă nebună este burnout și cu toții trăim o singură viață, așa că nu-mi doresc ca viața mea să fie despre cum am muncit 17 ore și o văd ca pe o realizare, așa, ca pe o chestie de mândrie, de uite cât am stat eu la birou și mi-am frecat spatele. Nu. El, cum spuneam mai devreme, tinde să lucreze foarte mult la o idee și dacă nu-i place, nu are nicio problemă în a o tăia și a o arunca și în a o lua la capăt. Detașarea asta de ideile tale mi se pare foarte sănătoasă și cumva cheia unei minți întregi și nu știu dacă cheia succesului, poate că nu e chiar cheia succesului, dar este un lucru de mare ajutor. Recunosc că de multe ori am tins să-mi iau ideile prea în serios și dacă am făcut, nu știu, o ilustrație care mie mi-a plăcut foarte mult, am luat-o așa foarte personal dacă cineva a zis e whatever. Însă, în același timp, am avut și momente în care o ilustrație nu era foarte bună, dar am avut eu ideea aia și atunci m-am dus cu ea în pânzele albe, chiar dacă tehnic vorbind sau, nu știu, nu transmitea atât de multe, dar doar pentru că îmi plăcea mie ideea, am trecut peste faptul că, băi, asta nu transmite ce crezi tu că transmite. Și mi se pare că e un slippery slope, pentru că dacă te îndrăgostești și te atașezi de toate ideile tale, te face să fii destul de inconfortabil cu faptul că uneori nu-ți ies lucrurile așa cum crezi tu. Și asta e o lecție greu de învățat și greu de acceptat și face parte din viața de artist. Alt lucru pe care îl iau cu mine din rutina lui creativă, să caut inspirația și în alte locuri, nu doar în oameni pe care îi urmăresc din zona creativă. De fiecare dată când caut idei despre ce aș vrea să desenez în următoarea perioadă, mă uit pe Pinterest. Și de multe ori se întâmplă ori să mă blochez pentru că mi se pare că toată lumea face desene mult mai bune ca ale mele, deși multe sunt cu AI, by the way, sau devin overwhelmed pentru că vreau să fac prea multe chestii, că toate mi se par mișto și nu mai știu ce să mai fac. Și atunci cumva ideea asta lui de a căuta inspirația în orice altceva vine foarte așa ca o chestie răcoritoare, pentru că da, când călătorești îți vin idei, când citești îți vin idei, când faci alte lucruri care nu țin de meseria ta, ca să zic așa, pentru că atunci îți dai voie și atunci îi dai voie creierului să se relaxeze și să nu mai stea constant cu gândul la acum trebuie să-mi vin o idee, acum trebuie să fac asta. Obsesia asta pentru detalii și atenția asta pentru detalii e ceva ce îmi doresc foarte mult să implementez mai mult în viața mea creativă. Și asta se leagă și cu punctul anterior, în care să nu te atașezi atât de mult de ideile tale, să fii dispusă să accepti critica sau să fii dispusă să accepti când chiar ție nu-ți place și să nu-ți mai înnăbuși vocea aia care zice, băi, asta încă nu e finalul, asta nu e forma finală a proiectului, hai să mai lucrăm. Asta îmi doresc foarte mult, să fiu mult mai atentă la detalii și să dau timp proiectelor să se dezvolte. Fie că e vorba de o ilustrație, fie că e vorba de lut, fie că e vorba de, nu știu, orice din domeniul ăsta creativ, îmi doresc să fac, să fiu mai atentă la detalii. でもそこにいる人間たちがちゃんと自分のやりたいこととそれからその能力を身につけていることが一番大事で、それでジブリが魅力がなくなったらさっさとやめた方がいいです。Iar în final, mi-a plăcut o chestie foarte mult la el și cumva m-a și uimit și mi-a dat speranță în același timp. Într-unul din documentare spune că își dorește să facă, vorbind despre filmul Ponyo, spune că își dorește să facă un film care să nu îl facă de rușine, să nu se simtă cumva rușinat de filmul pe care urmează să-l facă.
Și cumva îți dai seama că acest om, această mare somitate în zona asta de animație, la vârsta lui, în momentul ăsta are 85 de ani. Atunci nu știu câți ani avea în momentul în care era filmat acel interviu, dar oricum, in his 70s, acest om cu atâta experiență și atât knowledge și atâta talent are în continuare aceste frici de a nu se face de rușine, frica asta de a fi vulnerabil. Sunt acolo secvențe din procesul lui de animație, de desenat, de corectat desene și schițe și spune că asta mă face să vreau să demisionez. Adică, cumva, acceptă faptul că procesul în sine creativ nu este această chestie romantică și romantizată de vai, ce drăguț, stăm noi la masă și desenăm și admite și știe și e conștient că procesul în sine este de multe ori oribil. Chiar el spune că ca să faci lucruri mărețe, să faci lucruri bune și frumoase, nu o să se întâmple din ceva ușor. Lucrurile bune necesită efort și durează și nu e ușor să ajungi la ele, dar merită. Asta mi s-a părut fascinant și cumva mi se pare o lecție foarte bună pentru toți artiștii, și mai la început de drum și mai la mijlocul drumului, că cred că tindem foarte mult să fugim de partea asta care e yucky din creație. De exemplu, filmatul videourilor. Pentru partea de videouri cu istoria artei, eu scriu un script. Eu nu sunt foarte confortabilă nici cu scrisul, nu consider că scriu bine deloc, mi se pare foarte greu, nu-mi place, și nici cu vorbitul cu un prompter sau whatever. Însă, la finalul zilei îmi doresc acel video și asta trebuie să fac. Și ok, o să fac, nu o să-mi placă, o să înjur. Am mulți ani de zile am crezut că trebuie să-mi placă fiecare pas din proces, la fel și cu desenatul. De exemplu, când desenez portrete, sunt părți din acel portret pe care urăsc să le desenez. N-am ce să zic, asta e. Nu mi se pare că mi ies cum trebuie, nu sunt confortabilă, însă ăștia-s pașii ca să ajung la acel portret final. Mai ales mi se pare că generațiile de azi sunt din ce în ce mai puțin obișnuite cu disconfortul și avem, nu știu, mi se pare că suntem făcuți să credem că ar trebui să simțim doar plăcere și doar ușor, să fie totul ușor, să vină ușor și dacă nu se întâmplă ușor înseamnă că fac eu ceva greșit, deci o să mă opresc. După aia vezi alți oameni care pare că fac ușor ceea ce fac și zici, păi da, uite, e mai bun ca mine. Te oprești iarăși și nu e așa. Și nu e așa. Și el, pe mine cel puțin m-a ajutat să accept faptul că cel mai probabil, întotdeauna cât timp o să fiu ilustrator și creator de videouri pe YouTube, o să am momente în care o să-mi doresc să nu mai fac asta, o să am momente în care simt că habar n-am ce fac, o să am momente în care o să înjur și o să zic că nu îmi place deloc că fac asta, că vreau să demisionez, că vreau să mă duc să mă angajez la Mega, whatever. Și e ok. E ok. Asta e o parte din procesul creativ. Dacă ți-a plăcut genul ăsta de video, let me know. Sunt curioasă tu ce părere ai de Miyazaki și de rutina lui ca și creativ. Eu sunt Alexandra, iar până data viitoare în șosetarea creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta. Bye!